Salutare! Eu sunt Cătălina și astăzi o să facem împreună o prăjitură cu struguri, super rapidă și super pufoasă. Pentru început o să avem nevoie de 6 ouă pe care le vom separa. După ce am separat ouăle, ne vom ocupa de gălbenușuri. Rețeta originală conține 6 linguri de zahăr, înlocuind 3 linguri de zahăr cu 3 pliculețe de stevia. După ce am mixat gălbenușurile cu zahărul, adăugăm 6 linguri de ulei. Adăugăm puțină esență de rom și puțină esență de vanilie pentru o aromă mai plăcută. Punem 6 linguri de făină cu vârf. Adăugăm o jumătate de linguriță de bicarbonat de sodiu, pe care îl vom stinge cu zeama de la o jumătate de lămâie. Pentru un plus de aromă adăugăm și o jumătate de lingură de scorțișoară. În continuare, batem albușurile spumă. Înainte să amestecăm cele două compoziții, preîncălziți cuptorul la 180 de grade. Adăugăm gradual albușurile peste gălbenușuri. Compoziția este gata și vom folosi o tavă pătrată de 18 cm. Punem hârtie de copt în ea. Noi o să folosim niște struguri din via noastră cu sâmburi. Ne place această prăjitură cu struguri cu sâmburi, dar dacă vă deranjează semințele, puteți opta pentru struguri fără sâmburi. Bineînțeles, puteți înlocui boabele de struguri cu afine. O vom pune la cuptor pentru aproximativ 40 de minute la 180 de grade. Cele 40 de minute s-au scurs. Prăjitura este gata. Pentru decor puteți folosi o jumătate de linguriță de zahăr pudră și haideți să o tăiem să vedem cum a ieșit. Se vede că este foarte pufoasă. Sper să vă placă prăjitura cu struguri și de asemenea vă invit să încercați și alte rețete de pe canalul meu, iar dacă vă plac să vă abonați. Până data viitoare, rămâneți sănătoși! Pa, pa!